Ai iubire, așa stai tu în funduleț? Arată la bunii cum stai în funduleț. Și cu biberonul în gură la Dana. Ai scos afară? Da? Băgăm înapoi? Hai să te ajute mami, hai. Nu-ți place? Uite cum stăm. În fundic. Ne ținem aici de scaun. Ca oamenii beți. Bravo, pune-te înapoi. Uite ce mari suntem. Unde-i mama? Zâmbești la mami? Dar cum stai tu așa singură, funduleț? Bravo, mamă! Bravo! Vrei în guriță să-ți bagi biberonul? Poftim.